Din păcate, această pandemie ne afectează pe toți și ne afectează întregul organism. Chiar dacă nu suntem infectați direct de acest virus. Toată lumea poartă mănuși, majoritatea purtăm măști și vă recomand tuturor să le purtați când ieșiți din casă. Și aceste lucruri au consecințe, în afara faptului că ne apără sau reduc posibilitatea de a ne infecta cu acest virus, au și efecte negative. Mâinile, pielea de pe mâini se usucă foarte tare, pielea îmbătrânește mult mai repede, pot apărea eczeme, dar trebuie să știți că toate aceste probleme se pot trata. Ce putem face acasă, în afara faptului că trebuie să ne spălăm foarte des, folosim creme hidratante pentru mâini, speciale pentru mâini, putem folosi, este la îndemâna tuturor, uleiul de măsline, ulei de cocos, care sunt foarte eficiente pentru îngrijirea mâinilor. Dar soluția ideală este, atunci când se va putea, să facem un tratament țintit pentru îngrijirea mâinilor, de exemplu mezoterapia, o metodă de tratament extrem de eficientă, care constă în microinjecții la care folosesc substanțe active care stimulează colagenul propriu al organismului nostru. Și astfel aceste microinjecții pot pur și simplu reface și reînnoi pielea.